Au trecut 7 ani de la acea tristă zi de aprilie care ne-a despărțit de irepetabilul Nicolae Solac. Despre cum a fost cel mai îndrăgit artist al poporului, ce amintiri a lăsat și care ne sunt regretele, aflați în reportajul ce urmează. La noi merge o zvonă în sat, cum că a murit Sula, se îmbătă la un îngropat. Nicolae Solac a fost un adevărat artist atât în scenă cât și dincolo de ea. Pe parcursul vieții a trecut prin multe și rele și mai bune, dar a reușit să le depășească pe toate cu ajutorul cântecului și bunului simț al umorului. Dar a venit ziua când marele artist a plecat dintre noi. 8 aprilie 2003, ziua în care o Moldovă întreagă a plâns și i-a zis adio lui Nicolae Solac, artistul care va rămâne mereu în ghinimele noastre. Numai nu mă întrista, mă, că de m-ar fi îngropat, n-aș umbla din sat în sat, tot cântând de dor și drag, mă. Hai, da deasupra gropii mele, se să mini viurele. Se împlinesc 7 ani de la trecerea în neființă a celui mai mare rapsod a muzicii populare românești, maestrul Nicolae Solac. Omul care a știut să ne facă să zâmbim și artistul care ne emoționează și astăzi până la lacrimi, cu melodiile sale pline de sens. Când o fi în pământ țăzat, nu vreau un monument bogat, dar un fir de liriac, rompir de linia, să mi-l răzăviți la cap, să-l rupă cu ea fost drag. Prin cântec, artistul deseori spunea că după moarte să îi se așeze la creștet flori de liliac, de parcă a simțit că va pleca primăvara, anotimpul în care florește pomul de liliac. Liliacul care l-avea la creștet s-a uscat, dar a avut cineva grijă să-i aducă maestrului mult îndrăgitele flori. Aici, lângă locul de veci a marelui artist, am întâlnit un domn care zice că are mereu grijă de mormântul lui Nicolae Solac. Eu am grijă de domnul Nicolae Solac, fiindcă el a fost un prieten bun și a fost un cântăreț de nostru, care este mereu alături și va fi în sufletele noastre. Domnul Nicolae Solac, Dumnezeu să ierți și țărână ușor. Verde frunză, verde iarba, dacă nu stă maestrul Solac a trăit mereu cu muzica și doina în suflet, iar acasă o avea tot pe Doina, fata lui cea dragă. Ce-am avut pe lume drag, a plecat și m-a lăsat, dar m-a lăsat cu un nume, să duc faima lui prin. Nicolae Solac a fost un adevărat artist, el a iubit pătimaș oamenii, pentru el toți erau egali, de la țărani la intelectual. Fapt pentru care a fost iubit, iar muzica lui bate și acum în inimile oamenilor, care îl vor păstra în sufletele lor pentru totdeauna.
Drag lumea, oh, mi-i drag pământul, oi mări când mi-a fi rându-o. Oh, doinile mele, oh, sus la tele, își manii la ele. Văd gros călătare, am cântat la nonul mare, Nicolae Sulacă a cântat Ani buni alături de orchestra Lăutare și maestru Nicolae Botgros, care își amintește cu mult dor de prietenul său. Moldova nu știu ce-l doare, el după când îi moare. Thank you.